Hei, salutare, prepare că sunt la un nou vlog. Hai să închis eu geamul, că e gălăgie. Da. Astăzi o să ne jucăm... Steamboat. Ce jucăm, Dragoș? Stand-up. Să-l bat, să-l chinui, să-l arunc în Să vezi aer. că te arunc eu cu flash-ul și cu AK-ul. Am jucat mai mult decât tine. Ei. Totuși am level 12. Am level 12. Știți acum? Albert. Da? Da, că am vorbit o seară cu el. Și ce zicea? S-a făcut țigan. Țigan e măs. Dar nu l-am fiu tău. Stai așa că te invit eu. Să fie de la privat. Bă, te invit. Așa, fiți atenți pe canalul meu. O să avem o surpriză pentru voi. Cu Erico nici măcar el nu știe. Nici măcar el nu știe. Lasă-l pe mine la terorist. Dar nu vreau. Eu mă bat la terorist. Dar, Marș. Nu. să întorc și de bastul. Pe tine nu-i normal că ești slab de bubui. Da, nu, să mai vedem cine mai este. Tu. Nu mai primit. Am zis nu mai primit. Ești Hai, nefăcut? mă, primit, hai! Păi nu mai primit. Băi, nu faine, că nu te văd. Mă vezi? Mă bucur. Da, uite cum de ușor. Adică și pasă? Da, viața mea. Care e un bifan? Să vezi ce-l omor eu cu pistoletul blindato. Hai că ți-am dat acolo. Mamă! Câtă viață mai aveai? Aveam, cred că 14. Hai că ți-am dat acolo. Da, ți-am dat și eu, te-am răcorit. Nu m-ai primit! Da, viața mea, nu mai primit. Hai! N-am bani de nimica. Hey! Știe. Trișezi? Cu? Hai cu gândite! Hai, bine. Cuțit? Mai cuțit. Așa, ce faci, Daddy? Welcome, boys. Așa faci, da? Bine. Bine, Dragoș, bine. Slabă. Bine. Dacă nu jurați, poți să mare noroc. Dacă nu cred, dacă înjur. Hai, pupit. Eu ți-am zis că sunt bun. Eu ți-am zis că m-am întâlnit Cu AVP. cu AVP? Da. L-am stat pe colț. Că și eu stau pe colț. Am cumpărat alea pe AVP. Cu AVP-ul te spal. Eu nu știu care e AVP, dar am luat o armă care seamănă ca AVP. Hai, tătân! Deci, atunci ai cu pistoalele. Eu te-am zis cu AVP-ul. Apoi cu armă. Hai bă cu AVP-ul să vedem dacă știi. Dar nu vreau. Haide bă! Sunt cel mai slab pe arma aia. Nu știu mai sus. Să vedem dacă dai cap să da sau nu. A, păi dacă vin eu cu M7, te omor. Pistole. Aoleu, dar ce ai avut, mă? Am tras eu cu pistolul. Bă, Ah.
Dacă ești. Nu știu, deci asta mi se pare cea mai bună. A doua cea mai bună armă. De ce ești mâlămoi? Ai curaj să dăm pe cuțit? Nu, cine barbe? Cine barbigă? Vrei cu cuțit? Ce-ai zis? Vrei pe cuțit? Da. Băi, de simțire ți-am zis pe cuțit. Pe cuțit, hai. Păi de ce n-ai mâncat miei? Ți-am zis pe cuțit, Elefantul. cu ce trăgeai tu golane. Păi dacă tu am zis... Mă, ce-mi tragi cu arme de-astea de gen AVP, arma aia care ai avut-o, trebuie să stai de la distanță, pe colț, dacă nu te omoară. Eu nu sunt bun pe colț. Eu sunt bun direct să mă duc. Am văzut cât de bun ești. Bă, dar nu merge pe ăsta să trag, l-am făcut prea mare. De fapt prea mic. Să vezi ce flash să dau eu în gură. Ce-ți dau acum? Zi-mi dacă ai prins flash-ul. Ai prins flash-ul? Ia să arată că Am dat mai pe lângă. Dar nu... Mamă, deci am venit să te înjur. El mai pot. Da și voi subscribe la Dragoșilor de Facebook la bebelul Play 2. Și a schimbat canalul ăla și avea, cred că, 2 abonați sau 3 pe canalul ăla și acum are Mai am văzut și tu odată, mă. Te-am bătut de 6 ori. Păi dacă ești la... La oriunde și ești mort. Ce ai, mă? Fraților, să vedeți că și-a bătaie de data asta. Ce bătaie, mă? Pe ce bătaie, mă? Ești mai primit. E, dacă nu mă ascund eu să nu mă vezi. Te-am zis pe mine, doi golane. Hai că ești eu. Așa. Te aștept. Te aștept, vrem o cola. Ce vrei? O cola blindat? Bine, căcăciosule. Să vezi ce te bat. Mă băi, tu urâtule. Dacă te bat, îmi dai 10 lei. Dacă te bată, sau un capac. Nu, de fapt, dacă tu câștigi, îți dau un capac. Ce dai? Un capac. Dacă câștigi, îmi dai ID. Care mă? ID nu mă interesează. Bă, nu știu unde ești tu. Au pași. Unde e? ID-ul la băiat? Nu-ți dau nimica, să moară doi trinși. Nu-ți dau nimica. Nu-i domne ăștia de la Glovo, nu-i domne ăștia de la Glovo. Să vezi că eu pe tine dacă te bat. Nu-i domne ăștia de la Glovo. No, deci eu nu știu, m-am învățat să zic așa. Nu-i domne ăștia de la Shane, ăștia de la Glovo. Nu-i domne ăștia de lângă. Unde Să ești? te duci pe lamă cu lane. Unde ești? Bă, dar mereu am întrebat dacă pot să mă urc acolo, dar n-am putut niciodată. Dar cred că unii pot. Da. De. Du-te-n pereți. Ce ai, mă? Asta e ce mai bun. Mai vrei o dată?
Da, viața mea, dacă nu te bat eu, aolă, mi-e foame. Și vreau să mănânc sarmale. Da, pe cine Bă, pe bun, bă, am poftă de sarmale, bă, am poftă de sarmale. Am poftă de sarmale cu mămăligă și smântână, aolă. Deci am poftă grav și dacă nu-mi dați, nu știu, este urât, dacă, deci am poftă, deci bine, am sarmale. Copile numai până ai, înțeles? Nu Dacă copile. nu sar peste tine, îl te omor. Ce mă, tu ești ce mai copil? Copile, ești un copil toxic. Mai să nu? Da. Și mereu o să fii. Că te omor și cu pistoletă blindată. Oh, mă, ce crezi tu că-mi faci scheme? Ăsta-i gamer. Ești tu. Am zis gamer, deșteptul pește. Ești tu. Mai am 2%. Mă crezi că mai am 2%? Și încă... Da, băi. Stai că-mi bag telefonul, am cred că am 2%, să moară 2 treinși. Mai zi mă să moară de ești, să moare. Mamă, gata, mi-am băgat și eu telefonul. Dacă... Da. Fraților, Dragoste Play și nu uitați, la 3 abonați vă dau numărul lui. Nu uitați, dacă facem la moment 3 abonați, vă dau numărul lui pe Instagram. Ne vedem mâine. Pa, pa! Mă la mor! Ce așa jucăm, da? Bine. Nesimțitule! Ești un nesimțit! I-am zis cu account. Ăsta-i gamer. Ăsta-i gamer. Vezi ce te bași de data asta. Chiar dacă n-am armă. Ești ce mai noob. Nu copile toxic. Albert e copil toxic. Adevărat. Mamă, mă cine ca... Dezlike de la Dragoș, like la mine. Ce? Dezlike la Dragoș, like la mine. Nu, poate iubesc. Sau dați la punte pe cine vreți voi, dacă vreți vă dezapunați. Dacă dați like la mine și nu la Dragoș, nu o să mai înceapă școala definitiv. Minte, doamne, ăștia de la Glovo. Minte, doamne, ăștia de la Glovo. Cu ce ăla, să stai să nu te fac acolo. Aolo, 18 plus. Ca să înțelegeți, voi, seria asta este doar... Seria asta este doar 8 plus ani. Și ăla are 3 plus ani. Tu vorbești, mă? Uite-mă că mai aveam un HP. Ură! Ia de asta armă, Dacă nu ce, o să plângi? O să plângi? Ia de altceva dacă nu te arunc în aer. Ce mă arunci tu la Paște? Pistoleto blindatos. Shut up! Nu vreau, uite, scrie undeva să-mi iau altă armă. Stai așa, mă, stai așa. Stai că s-a nervat ăsta. Că îl omor din 2 hituri. Că se termină runda. Dar ce crezi, că nu mi-am și o armă? Da, mă, ia-ți, că te omor. Că sunt prea pro player. Nu știu că trebuia una de scăt în ăla. Trebuia. Dacă mai faceți. Nu-mi pasă. Schimbă copii arma! Dar nu vreau, nu scrie une...
Nu scrie nicăieri să schimbi arma, uite copile! Nu scrie nicăieri să ascundem. Dar acum și-ți dau timp și bani pe stand-off dacă nu schimb arma. Ce mă, îmi dai tu la anul? Pistoleta blindatul! Mă, că e prea ușor, dacă... Mamă, ce copil ești! Vedeți, bă, ce copil e? Asta nu acum numărul dragului, de fraților. Așa... Erica! Intră pe mine, am schimbat jocul, că s-a supărat. Că mă duc. Intri? M-am băguit. Intră pe mine! Intro! Intră! Treaba ta dacă nu intri. Am uitat că filmez. Foarte. Eu vreau că am pus pauză. Dani Bocan. Dani Bocan. Haide, Ericano. Intri și tu. A? Mă joc. Păi intră pe mine. Intră! Da, intră! Ok, haideți să spunem o nouă poveste. Haide, deci, era odată ca niciodată. Era un băiat pe nume Eric. Și el era de frică de ambulanța neagră. Și el a văzut ambulanța neagră, s-a speriat și l-a răpit. L-a răpit pe Ericu, ambulanța neagră. Și lui Erico era frică de ambulanța. Și ambulanța neagră? E ambulanța neagră. Da, m-am gândit, haide să spunem povestea serioasă. Băi, eram eu cu Erico în parc, la mine. Și vine o doamnă ăsta. Vreți să bomboane? Oprește muzica aia, pui manele 2014. Așa. Noi, de bine, ne-am gândit direct la pure, știi? Că ne-am văzut mai mici. Mai erau două persoane cu noi, a spus și ei, dar erau cu maică sa. Și Erico de-asta, doamne, să zic. Erico deja s-a speriat. Ce să mai zicem? Eu ziceam, nu vrem că avem acasă în frigider. Le ține mama din congelator în congelator. Bine. Uite, de-astea mentolate. Ne dă mentolate. Știți de care cei care le-a prins, știu de care. Și eu n-am mâncat. Tu ai mâncat? Erico, tu ai mâncat? Că nu n-am văzut. Erico! Da, bă, zic că te aud. Tu ai mâncat din bomboanele alea? Nu l-am văzut eu, că m-am dus în level și am aruncat-o. Așa. După aceea zice, v-a plăcut bomboanele? I-am zis, da, excelent de bune, nu mai ne dă. Am glumit. Nu, asta am băgat-o,
nu, am băgat-o eu cu nu mai ne dă. Așa. Și, zice așa. Bine, hai că vă las. Hai, dacă mai vreți, îmi ziceți, da? Că stau aici aproape de parc. Erico de atunci e frică de ambulanța neagră. Și dacă audă ambulanța neagră seara, moară aici pe loc. Erico! Ambulanța neagră! Erico, ce ești? Așa. Și Erico continuă tu povestea. Erico! Erico! Continuă tu povestea. Ce bă? Mi-a mâncat ambulanța neagră. Ce? Așa. Legenda spune cum ne mai trăim. Legenda spune că dacă țipi la 3 dimineața o să apară o creatură, maică-ta. Aceasta are un șlap în mână și este foarte periculoasă. Și o să te bagi într-un somn adânc și nu o să mai te trezești niciodată. Erico, tu știi că ambulanța neagră a venit la mine în cartier? Nu a venit, mă, ce? Pe bune, mă, are pe 2 copii. Așa și eu ce vrei să fac? Să mă duc la ea să pup? Nu, mă, azi am auzit cum vrea să zică că se duce în Pitești. Da, mă, să ducem în Pitești, să ducem. Pe bune, mă, în Pitești. Lași? Ce ți-a pus? O să vină ambulanța neagră, nu ești ce e, bă, Dragoș? Nu, mă, În primul rând, dar nici nu există și nici nu va exista. exista prin 2013, papa, nu 2013, 2013. Bă, nu există ambulanța neagră, ce-i vrei să zică bunul Dumnezeu ceva de tine? Ești de bun? Shut up! Că lui Dumnezeu nu-i place că vorbești cu urât. Bine că îi place că vorbești. Când poți să-ți mai e videoclipul ăla? Erico, când postezi videoclipul ăla? Nu știu. Păi și dacă nu știi, de ce l-ai postat? Zici parola de la cod, dacă o spui? Dacă Da. nu știu cum postez, dar fraților, este... Continuă tu, Dragoș, că eu nu pot să spun. Ce este? Mai dau avem bani. A? Eu mai dau avem bani. Da. Și fiți atent, vă dau un spoiler. O fată pe nume Ana îi place de Mehmet. Care are Dragoș. Bă, intră pe mine, să ne jucăm amândoi. Squid Ce? Game. Hai să ne jucăm Squid Game. Mă lași? Haide, mă, de ce ești nesufăt? Intră că avea aici abonați, scrie în chat. Uite, ăsta zice: Dragoș, tu ești Erico, unde e? Vino repede! Poate Mehmet. Da, Mehmet, aici, așa a scris, dar zic Erico. Când timp nu filmam, zic Erico. Gen roleplay, când nu filmam roleplay. Intri! Fraților, vă minte. Nu mint, mă! Erico, intră, că nu-mi iese videoclipul din cauza ta, intră. Dar intră tu. În... Bănuți, sex bombas.
bang, jingle always. Kokona kochibia simida. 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 Bă, când mai vin Ploiești? Când mai vin Ploiești? A? Ce? Când mai vin Ploiești? Nu știu. De ce nu știu eu, nesăciutule? Cocona con simpia simida. Ah. Run. Buga. Erico. 3, 2, 1 și hai! Cocona cozi bia smida, cocona cozi bia smida. Today we'll be playing red light, green light. When it says green light, you can walk. When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Că se joacă mort Reach the acum end pe within a PC. 3-minute timer to win. Dar spune și ce vor da când bani. Ah, 12. 11 mă jur. Bă, ăla Nica a apărut și tu vorbești că mă duc. Go. Mai zi o dată, ce? Mai zi o dată. Pentru bani, Când? când ai primit bani pentru o zi. Eu mă, n-am plâns, m-a enervat fata aia. Cred că știți și voi că am postat YouTube short. Și m-a enervat că ea a început tot, mi-a zis, ia zi mă, bulangiule, ce faci? Și eu imediat, păi ce faci tu, bulangiu? Deci vreau să fac un gabuga cu tine, dar tu n-ai vrut. Vrei cu băieți. Ești nebun. Fraților, știți ce mi-a făcut mie odată? Mi-a zis, bună, îmi place de tine, vreau să fiu și. Nu-i domne ăștia de la Globo, nu-i domne ăștia de la Globo. Ăștia de la Globo. Nu-i domne ăștia de la Globo. Cocona, coci, bine să mă da. What the fuck? Ești cringe. Dislike la fraier. Dislike la șarlatan. Dislike la șarlatan. Dislike la La G? Bună și pe Alex ăla, cine e? Justin? Justin. Cine e ăla? Nu, viața mea ăla cred că e la box. E la boss, băi, 2 picioare în gură și a terminat. Tot, mă, că dacă să rău. Vrei să dăm de new cake, da? Mă lași? De-aia mă zic Erico, e de globo. Ce? Așa zice.
mai... Du-te, apă! Ala bucket drop. Oh! Lăsați spre speciala. Basta, te-am plantat, Miro! Vrei să jucăm Stamper Guy? Da, îmi puise? Instalează. Hai bă, să dau gât! Ce să-mi dai? Să-i dau un prost în gât. Coconaca, тебе да. Cocona, cocibia să mă da. Cocona, cocibia să mă da. Cocona, cocibia să mă da. Anubis. Gal, gal. Să știi că Erico este gamer. Să știți de la mine. Ce? Vă fut! Aolă. Dar ori mai vorbești. Cocona, cocibia să mă da. Erico, Da. tu știai că 1 plus 1 e 3? Ce? Tu știai că 1 plus 1 e 3? Nu te înțeleg. Tu știai că 1 plus 1 e 3? Copile e 2! Nu mă, că fii atent, deci avem o mamă și o tată, da? Și împreună fac un copil, da? Frate, băi, nu Și știi sunt literele? 3 membri în familie. Nu știi literele, spune sincer. Da, nu le știu. Vreau să mă înveți tu. E 1 plus 2, 1 plus 1 fac 2. Onicioa. Da! Cât fac 1 plus 1? Ai văzut, mă? E 3. 2, Dragoș! Dacă Nu, n-am nu. fost la școală, ce vrei să-i fac? E 3. Și zic de ce. De ce? Pentru că dacă o luăm așa, sunt 2 membri, da? Și mama cu tata fac un copil, știi? Sunt 3 membri. Ce mi le-a coagis? O bebi dobis. Babă, bi, ce mi le-a coba? Gagis garătat. Gorila. Wow. M-am plictisit. Ce ai foc? Glitch. E gliglici ăsta. Băi, taților, niciun glitch, vorbiți. E gliglici. Clipici, păbucici. Erico, câți ani ai tu? 8. 8? Parcă aveai 5. Da, și prietenul Fale zice că are 2. Da, voce. Măcar el are. Băi, el are 2. Și-a uitat 2 ani acasă. Păi și-a uitat dacă e prea deștept. Prea fraier, băi! Ești deștept. De bubui. Băi, babo! Care fa? Go. Ăsta e gamer. Tu ești gay. Am zis gamer, deșteptul pește. Deșteptul pește. Că dacă ești gamer. Normal. Vrei să înjuri pe cineva, îi zici, ești gamer. Ești gamer. Păi să înțelege că ești gamer, bubă. Păi ești. Cred că mă jură. Nu-i, domne, ăștia de pe Globo. Doamne, titoris.
Zi-mi și mie un risc puternic. 3. Zi-mi și mie un risc puternic. După ce se vor, două plante și alții o dezaborsează. Doamne, mai zi o dată Rizu, că nu te auzi. Fetele sunt ca niște bombe după ce se vor. Două plante și alții o dezaborsează. Bine. Băi, și cam acesta a fost videoclipul, că mi-e mai lung să mai filmez și vă zic eu un Riz. Adevărat. Am vrea să vorbească cu voi, că e bădăran. Așa, haideți să vă zic, taci dacă nu ți-o opresc microfon. Ești cândva o trambulină ca să sari pe tine non-stop. Riz arată, Riz. Check n-arată, Riz. Hai, vă pupă. Vă pup, pa. Nu știu când apare videoclipul, cred că la 8, 4, 5, pa. Am și închis, pa.